Ce este și cum se construiește o casă pasivă pe structură de lemn și hempcrete. Poate ați auzit în ultimii ani folosindu-se din ce în ce mai des termenul de casă pasivă. Dar ce înseamnă mai exact acest lucru? O directivă europeană care va intra în vigoare din 31 decembrie 2020 impune ca toate clădirile noi să respecte principiul consum aproape zero energie. În alte țări, clădirile de acest tip se construiesc de 10 ani. În România, conceptul a pătruns doar de curând. Acest tip de construcții se numesc case pasive, iar în minutele care urmează vom explica pe larg și practic cum putem construi o astfel de clădire care nu numai că este pasivă, dar este și eco. Da, inițial proiectul a fost conceput să folosim lemn, balos de paie și lut. După aceea, soția mea, profesor de engleză, a descoperit hempcrete-ul. Am început să facem săpături și am aflat despre hempcrete-ul ăsta numai lucruri extraordinare și aproape că am ajuns la concluzia că de când l-am descoperit, cu greu o să mai folosim și alte materiale. Hempcrete-ul e puzeria de cânepă, o să capete amploare și România. Avem alături de noi doi francezi, au venit să vă ajute să vă învețe. Da, sunt doi francezi care fac parte dintr-o asociație, Le Gabion se cheamă. Ei sunt foarte bine puși la punct. Ei, cei doi, se ocupă cu recuperarea patrimoniului, deci învață tehnici vechi pe care le foloseau strămoșii noștri. Hempcrete sau betonul de cânepă este un material obținut prin amestecul de var și fibre uscate ale tulpinii de cânepă, cunoscută sub denumirea de puzderie. Cânepa este o plantă care absorbe dioxidul de carbon pe măsură ce crește. Drept urmare, utilizarea cânepii și a varului în lucrările de construcție contribuie la reducerea amprentei de carbon a clădirilor, putând conduce chiar la o amprentă negativă pentru întreaga construcție. Cânepa nu e un material nou, deci practic noi îl redescoperim acum, dar el își are rădăcinile undeva foarte departe în istorie. Deci egiptenii foloseau cânepa și varul, romanii foloseau cânepa și în loc de var aveau o cenușă vulcanică poțolanică, dacii foloseau varul și cânepa și făceau cetățile. Deci acum noi practic redescoperim materialul ăsta extraordinar. Hempcrete este considerat alături de lut, piatră, lemn sau teracotă unul dintre cele mai naturale materiale de construcție. Utilizate încă din cele mai vechi timpuri, aceste materii prime nu numai că protejează mediul înconjurător, dar datorită proprietăților pe care le au, oferă o mulțime de avantaje pentru cei ce locuiesc în ele. Practic de la cânepă se folosește cam tot, începând cu partea verde, din care se fac cosmetice, uleiuri, fibra de cânepă, din care se fac textile, poți să faci deci, izolația termică la case, în industria, iar în domeniul construcțiilor se folosește, știți, câlții se folosesc la instalații, deci nu putrezesc niciodată. Oricine știe câlții. Da, deci Giulgiu lui Hristos, da, care s-a păstrat atâtea sute de ani, nu a putrezit. Vedeți, deci pentru că e făcut din cânepă. Cânepa e o plantă extraordinară, deci nu necesită condiții speciale. Are o productivitate extrem de mare, deci se poate obține o recoltă de 10 tone de cânepă pe hectar. Vă dați seama, și are un ciclu foarte scurt de maturizare, deci se însămânțează în luna mai și ea deja se recoltează în septembrie. Plus că, datorită rădăcinii ei pivotante, ea practic curăță solul, deci îl curăță de nitrații aceia de tulion care, mă rog, tot ce îl poluează, tot ce îl face. În Franța, de exemplu, agricultorii, tot la 4 ani, în al 5-lea an, cultivă cânepă pentru a reda fertilitatea solului. Plantează cânepă în ideea asta. Hempcrete este un material relativ nou pe piața din România și, din păcate, există foarte puțini procesatori. Cu toate acestea, este o materie primă ieftină care se poate găsi și utiliza. Ce e foarte interesant la planta asta e că, în combinație cu varul hidraulic și cu lemnul, deci practic casa aceasta e casa, cred că, cea mai durabilă, deci poate să țină 1000 de ani. Deci ce construcție poate să țină atâta? Vă dați seama. În plus, datorită faptului că pereții se mineralizează, deci procesul ăsta de mineralizare duce la un consum de dioxid de carbon. Deci ca o pădure peretele ăsta, înțelegeți, care absorbe dioxidul de carbon. Deci într-o casă unde folosești hempcrete sau beton chanvre, cum zic francezii, deci beton de cânepă, respiri cel mai sănătos aer din lume. Deci e indicat pentru cei care au probleme cu respirația, care sunt astmatici, care au diverse probleme cu alergiile, să trăiască într-un astfel de casă și să fac bine.
Dar care sunt mai exact calitățile hemcritului? În primul rând, acest material respiră, este permeabil la vaporii de apă și reglează umiditatea din atmosferă prin absorpția vaporilor pe care îl eliberează când gradul de umiditate scade sub nivelul optim. Deci avem așa, structura de lemn, în interiorul pereților, de fapt structura pereților va fi făcută din hemcritul ăsta, puzderia de cânepă și var hidraulic, apă. E o rețetă care, practic, amestecul ăsta se folosește în pardoseală, în pereți, la tavane și la șarpante. Deci, practic, e folosit peste tot. Și folosindu-l, vă dați seama că el are proprietăți, deci el respiră peretele. Deci niciodată un perete făcut cu materialul ăsta nu o să facă igrasie. El, în plus, datorită faptului că e uniform și e compact, așa, și ai o etanșitate perfectă. Deci, practic, nu mai e nevoie nici de o membrană suplimentară ca să rezolvi problemele astea de etanșitate, care sunt foarte importante. În plus, n-ai punți termice, pentru că ai o uniformitate a izolației. Noi am gândit însă sistemul ăsta, iară, ca să nu avem, deci peste tot la trecere de la un nivel la altul, am făcut, sunt niște spații așa, care comunică, în așa fel încât noi să putem să turnăm cânepa asta, să ajungem până sus la masa, la șarpante. Hemcrit este un material natural 100%, sustenabil și biodegradabil, care absorbe continuu după punerea în operă dioxid de carbon, acest aspect ducând în timp la transformarea varului hidratat în piatră de calcar. Îmbină gradul înalt de rezistență cu capacitatea de izolare și inerția termică ridicată. Clădirile realizate cu acest material au calități acustice excelente. Inhibă apariția acarienilor, mucegaiurilor și ciupercilor și previne apariția unor dăunători precum insectele sau rozătoarele, în plus rezistă la foc. Pereții sunt mult mai groși decât ar fi fost necesar, nu? Pentru că a fost ideea și construcția a fost făcută pe bază de palos de paie. Da, deci inițial noi am pornit casa considerând că o să folosim paiele și lutul și am modulat totul ca să putem să folosim paiele și împreună cu structura de rezistență, practic formam un fel de presă, că era și aveam lățimea unui balot, deci balotul avea 40 de centimetri. Sigur că la o casă e suficient o izolație, deci pentru perete exterior de 30 de centimetri. Deci în Franța, la 30 de centimetri de perete, tu obții o casă eficientă energetic, deci o casă care se consumă puțină energie. Deci să se încadreze în standardul lor, să nu consume mai mult de 50 de kW metru pătrat pe metru pătrat locuibil pe an. Noi vom obține, datorită grosimii peretelui, vom obține o casă pasivă. Vom obține o casă pasivă la fel ca cele făcute în Franța, nu? Exact, da, o casă unde nu vom avea un consum mai mare de 15 kW pe metru pătrat pe an. Adică în bani românești cât? Deci la o casă eficientă energetic, practic, la o casă de 250 de metri pătrați, studiile făcute pe case, pe diverse case așa, arată un cost de 23 de euro pe lună, deci în Franța 23 de euro pe lună, pentru încălzire și apă caldă menajeră. Pentru o familie, da? Deci o casă de 250 de metri pătrați locuibili, deci imaginați-vă, până 100 de lei bani românești. Casele pasive sunt caracterizate în primul rând printr-un confort termic ridicat și printr-o calitate superioară a aerului interior. Confortul termic ridicat înseamnă temperaturi confortabile și constante în întreaga clădire, fără curenți de aer neplăcuți, fără riscul de apariție a condensului sau a igrasiei. Pentru o casă de 250 de metri pătrați, costurile cu energia și cu apa caldă sunt de 23 de euro pe lună. Asta în condițiile în care punem și panouri solare, panouri electrice, tot ce trebuie, nu? Doar panouri pentru încălzirea pe menajere. Dar casa fiind eficientă energetic, practic consumul de energie e sub 50 de kW pe metru pătrat pe an. Și, practic, se ajunge aici. Deci să ai costul ăsta cu astfel de casă. Consumul de energie pentru încălzirea unei case pasive este mai redus cu 75% față de consumul similar al unei case convenționale. Sunt state în Europa care au pornit într-un fel de revoluție a clădirilor pasive, încercând astfel să informeze populația despre necesitatea unor clădiri mai sănătoase și mai eficiente energetic. Revenim cu prietenul nostru Ion Buftea, cu meșteri maramureșeni, la casa pe care o vedem în imagini. O să urmărim construcția și o să vedeți toate etapele construcției. Sigur, vă așteptăm, domnul Cristi. De altfel, noi sunt deja câțiva ani de când facem echipă și sigur că o să urmărim împreună cum evoluează întregul proces și la final o să vedeți rezultatul și
Pe urmă, o să mai așteptăm încă o vreme, pentru că făcând casă pasivă va trebui să obțin și certificările. Și le vom obține.